pentru acasă, multe de studiat, de învățat, de calculat și dacă nu se primește ceva, deodată străduiți, nu se primește. Dar, de exemplu, pot să vorbesc după propria experiență, de multe ori plâng, fac stres din cauza asta și stric psihica. Pot să vorbesc la modul cel mai real, pentru că asta, într-adevăr, e mult material, programul e mare și uneori putem să uităm de noi, de timpul liber, de distracții. De ce că nu vrem să citim? Noi vrem să citim, pur și simplu, rare ori găsim timp liber pentru a citi sau pentru timpul nostru, pentru că avem... Așa, da. Argumentul am înțeles. Bine, mulțumesc. Mai departe. De exemplu, fiecare dintre noi vrea să se specializeze într-un domeniu sau lui îi place ceva anume. Însă, de exemplu, în licei, în școli, suntem nevoiți să studiem cât mai multe obiecte. De fapt, este un folos de a cunoaște informații din mai multe domenii. Însă, dar nu așa de aprofundat. Da, însă profesorii cer ca să cunoaștem în profunzime, deși noi știm că nu vom avea nevoie de această informație, sau este un exces pentru noi. Așa. Școala nivelează, asta e ideea, așa? Școala nivelează